majoritatea citricelor pe care le cumpărăm din magazinele specializate, după aproximativ o săptămână, pierd frunzele, încep să moară. Unde este secretul? Ce se întâmplă? Cine ne fraierește? Video dedicat persoanelor care sunt la început, care sunt la prima plantă de citrice, la prima plantă de lămâi. În această perioadă, magazinele specializate sunt pline, ochi de citrice foarte frumoase. Avem aceste combinații de culori, verde cu galben, portocaliu, foarte multe citrice înflorite și parcă ne spun, luați-mă acasă, cumpărați-mă aceste plante. Sunt foarte frumoase, sunt foarte sănătoase. De multe ori ajungem acasă, în decurs de o săptămână, plantele noastre pierd frunzele, încep să nu mai arate la fel cum erau atunci când le-am achiziționat. Trebuie să vă spun că vina este doar a noastră. Din moment ce plantele sunt sănătoase, le cumpărăm sănătoase, din acel moment suntem responsabili dacă le vom avea sau nu în continuare la fel de frumoase. Dragii mei, apa înseamnă viață. Fără apă nimic nu poate să trăiască pe această planetă. Dacă nu le dăm apă, plantele pierd frunzele, în mai puțin de o săptămână poate chiar să și moară fără apă. Văd foarte multe întrebări și răspunsuri pe pagina de Facebook. Întrebări cum ar fi, am cumpărat o plantă de citrice și a pierdut în câteva zile, a pierdut toate frunzele. Apoi văd alte răspunsuri foarte vagi, prea multă apă, prea puțin apă, fără lumină. Nu suntem în stare să dăm un răspuns complet, mai bine nu îl dăm. Lăsăm pe cei care se pricep să dea un răspuns complet, care își dedică un anumit timp pentru a da acest răspuns. Pentru a crea acest videoclip am început de la zero, ca și cum aș fi la prima achiziție. Am mers în magazin, într-un magazin de specialitate, unde se vând plante, cum ar fi Dedeman. Am observat toate aceste plante de citrice, foarte frumoase, pline de culoare, verde, portocaliu, galben, foarte multe flori. Și care este prima idee? Să luăm o plantă cu foarte multe fructe. Nu, în primul rând ne uităm la structura plantei, ne uităm să fie sănătoasă, urmărim frunzele să nu aibă urme de boli și așa mai departe. Și dacă după aceste caracteristici, dacă planta este sănătoasă, are o frumoasă structură și are și multe fructe, am dat lovitura. Am cumpărat două plante, una de calamandin și una de citrice. Pentru că au două tipuri de substrat diferite. Aici am turbă, iar aici am pământ. Și să vedem unde poate să apară problema atunci când ducem plantele noastre în apartamente. Atât acest substrat, această turbă, cât și acest pământ, care seamănă cu pământul de grădină, dar nu este pământ de grădină, să nu faceți greșeala să puneți pământ din grădină, pentru că sunt două pH-uri diferite. Deci, atât acesta cât și acesta sunt ok. Diferența este că această turbă este drenantă, drenează foarte bine apa, absorbe umiditate peste tot, iar aceasta, dacă nu suntem atenți, noi când udăm, avem impresia că este ud, substratul ajunge până undeva în această zonă, umiditatea, așteptăm ca să se usuce puțin în suprafață, așa cum ne-au învățat alții pe internet, pe paginile de Facebook, ne spunând informația completă. Substratul trebuie să-l umezim tot până jos. Trebuie să avem răbdare dacă avem acest tip de substrat. Odată ajunși acasă, trebuie să udăm foarte, foarte bine, lent, dăm substratului timp să absoarbă umiditate, iar când începe să iasă prin găurile de drenaj apa, mai udăm de 2-3 ori până ce iese bine prin aceste găuri de drenaj. Odată îmbibat acest substrat cu apă, așteptăm până se usucă puțin în suprafață, nu lăsăm niciodată apă stagnantă în tăviță, în cazul în care avem tăviță sub ghiveci. Udăm întotdeauna în partea de sus, iar excesul de apă se golește întotdeauna. Imediat ce achiziționăm o plantă de citrice, o plantă de lămâi, ne vine ideea să schimbăm și ghiveciul. De ce să nu dăm plantelor noastre mai mult spațiu, mai mult substrat, să se dezvolte mult mai bine? Trebuie să menționez că aici greșim foarte, foarte frecvent. Atâta timp cât oferim plantelor noastre de ce au nevoie, umiditate, fertilizanți, lumină, nu trebuie schimbat acest ghiveci. Dar dacă totuși vrem, trebuie să ținem cont de câteva aspecte. Tipul de substrat și mărimea ghiveciului. Alegem întotdeauna un ghiveci ușor mai mare decât cel actual. Cam 1,5 cm, 2 maxim. Scoatem planta din ghiveci. Dacă rădăcinile nu au umplut tot spațiul din ghiveci,
nu trebuie să facem mare lucru. Doar cu un bețigaș de lemn, cu un bastonaj de lemn, eliberăm ușor rădăcinile, le dăm puțin direcția către substratul cel nou. Deci pur și simplu nu este foarte mult de făcut. Fiind turbă, nu trebuie să schimb tot substratul. Deci în acest caz voi adăuga substrat nou. Pur și simplu câteva mișcări și planta este pregătită pentru a schimba ghiveciul. Se poate folosi și un ghiveci mai vechi pe care l-am avut la alte plante. Important este să îl spălăm foarte bine și să îl dezinfectăm. Pur și simplu așezăm planta. Dacă nivelul substratului este aproximativ la nivelul ghiveciului, nu trebuie să adăugăm pe fundul ghiveciului substrat nou. Nu ne apucăm de această operație de a schimba ghiveciul până ce nu ne procurăm substrat specific citricilor. Acest substrat specific se găsește chiar în locul de unde ați achiziționat plantele de citrice sau în toate centrele specializate. Un substrat bun pentru citrice ar trebui să aibă menționat pe sac valoarea pH-ului. Valoarea optimă a unui pH este de la 5 până la 6,5 maxim. Dacă pH-ul este mai mare de 6,5, nu mai este bun pentru citrice. Preferabil să fie un pH foarte, foarte jos. Pornind de la 5, acela ar fi pH-ul optim pentru un substrat specific citricelor. Cam așa ar trebui să arate un substrat specific citricelor. Vedeți, are o culoare cât de cât deschisă, are multe elemente drenante, are pomice, cred că și lavă vulcanică. Dacă nu are aceste grăunțe care drenează, ajută la drenarea apei, puteți să adăugați perlit. Și perlitul se găsește tot în aceste centre specializate. Odată ajungi la acest nivel, vedeți, am lăsat cam 1 centimetru, deci nu trebuie să fie foarte scufundată planta în ghiveci, să avem spațiu neutilizat. Dacă tot schimbăm ghiveciul, îl folosim la maxim. Lăsăm 1 centimetru, atunci când udăm, apa să nu treacă peste bordul ghiveciului. Odată schimbat substratul, trebuie să udăm foarte, foarte bine. Udăm cu jet lent, deci nu jet puternic. Dați suficient timp substratului ca să absorbă această umiditate. Udăm foarte, foarte bine până ce iese apa prin găurile de drenaj. Deci când zic udăm foarte, foarte bine, trebuie să ne dedicăm puțin timp pentru a face această operație. Pentru că substratul nou trebuie să se umezească tot, în totalitate, peste tot. Apoi, pentru următoare udare, trebuie să așteptăm să se usuce puțin în suprafață substratul. Nu uitați că apa este viața, fără apă plantele pot să moară. La acest lămâi, unde are acest pământ compact, este puțin mai greu să controlăm și să menținem umiditatea pe toată perioada anului. De multe ori eu vara, la acest tip de substrat, trebuie să iau o găleată mare, o umplu cu apă, apoi prin scufundare ud această plantă. Doar așa știu că substratul este foarte, foarte bine îmbibat cu apă. Este foarte simplu să menținem umiditatea, dar noi acasă nu avem timp și nici nu ne pricepem să menținem umiditatea la acest tip de substrat. Și aici intervine această problemă atunci când cad frunzele de la o zi la alta, pentru că rămâne fără apă. Am văzut ce facem atunci când schimbăm ghiveciul imediat după achiziție. Deci, dacă avem turbă, nu trebuie să schimbăm și printre rădăcini. Dacă avem pământ compact, trebuie să eliberăm tot substratul, inclusiv de printre rădăcini. Vă las câteva linkuri în descriere pentru a putea avea mai multe informații despre citrice și mai ales despre schimbarea substratului și de ce trebuie schimbat substratul și printre rădăcini. Pentru că suntem duși în eroare, în suprafață noi vedem umed, iar în profunzime, lângă rădăcini, rămâne uscat. Deci este important, dacă schimbăm ghiveciul, să schimbăm substratul și printre rădăcini în acest caz, când nu găsim turbă în ghiveci. Expunem plantele la cât mai multă lumină, posibil soare direct pe timp de vară. Nu fertilizăm niciodată după ce am achiziționat o plantă, pentru că nu știm când a fost ultima dată fertilizată. Pentru a le menține sănătoase, este bine să folosim produse biologice, produse concepute pentru a menține sănătatea plantelor. Dacă ajung în stări avansate bolile, trebuie să acționăm cu produse chimice. Eu în ultimii ani am început să descoper un produs foarte, foarte bun, miraculos, aș spune. Este uleiul de nim.
Se poate găsi atât în această formă, spray, sau în formă concentrată. Dacă este în formă concentrată, trebuie să vă faceți rost de o siringă gradată, să faceți diluția în funcție de ce este scris pe ambalaj. Nu se folosește niciun fel de ulei, ca de altfel nici uleiul de nim, la plantele care sunt expuse la soare. Deci dacă stropim cu uleiul de nim, avem grijă ca timp de o săptămână să stea la umbră sau la semi-umbră. Mai folosesc și o soluție făcută în casă din usturoi, 2-3 căței de usturoi presați la 250 de ml de apă. Cu acea soluție stropesc planta. Este un repelent foarte bun. Ca de altfel, toate produsele biologice sunt mai mult repelente și se folosesc atunci când plantele sunt sănătoase. Dacă se îmbolnăvesc, trebuie să recurgem la metode chimice care se găsesc în fitofarmacii. Avem pagină de Facebook pentru toate informațiile de care aveți nevoie. Puteți să veniți, puteți să expuneți câteva poze, faceți o descriere pentru a fi mai ușor să ne dăm seama de unde vine problema. Nu este suficient să expuneți o poză și să întrebați care este problema. Pentru a acționa, pentru a trata o plantă, mai întâi trebuie să aflăm cauza. Deci, vă rog frumos, dacă puneți poze, faceți o descriere cât de cât detaliată ca să ne dăm seama unde este problema. Vă așteptăm deci pe pagina de Facebook să fim o comunitate cât mai mare. Sper că acest video v-a fost util pentru începători, dar și pentru iubitorii de citrice în general. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!